Yakari. Yakari, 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 Yakari. El e foarte curajos, fie călare, fie pe jos. Yakari, Și tunet mic, Yakari, și tunet mic. sare mereu în ajutor, prietenul animalelor. Yakari, Yakari, Yakari. Duhul pădurilor. Haide, e rândul tău acum. Ei, da! Nu e rău deloc. Eu cred că pot arunca și mai bine. Oh, Ei, da! Ești foarte bun! nu-i amuzant, tunet mic. Gata! Acum vă voi demonstra eu cum câștigă șarpele zăpezii. Ha! Am alunecat. Mai dau o dată. Îți arătăm noi, poneiule, dacă râzi de noi. Tunet mic are resurse, voi în schimb nu. Am vrut să spun că... Stați, priviți! E tatăl meu. A vânat un pui de elan. Wow! E enorm! Întreg tribul îți mulțumește, privire îndrăzneață. Ceilalți vânători n-au avut noroc de data Vom aceasta. avea mâncare și vom avea cu ce să ne încălzim în frigul iernii. Anul acesta vom avea o iarnă grea, însă spiritele ne sunt alături. Tatăl meu și spiritele. E cel mai bun vânător al tribului. Meritul meu nu e atât de mare. Elanul a venit în fugă spre mine speriat, ca și cum ar fi fost amenințat de ceva groaznic. Oare ce creatură l-a putut speria atât de tare? Cu siguranță un animal de pradă. Incredibil! A nins iarăși! Tunet mic, ai dormit bine? Cum se poate dormi acoperit de o pătură de zăpadă? Vai, ce groaznic! Carnea noastră a dispărut! A furat-o cineva! Trebuie să fi fost un animal agil și viclean. S-a cățărat și a luat-o fără să facă vreun zgomot. Și chiar dacă zăpada e proaspătă, nu a lăsat nicio urmă. Prea bine, trebuie să punem capcane în jurul taberei. Dacă bestia este încă flămândă, s-ar putea să revină. Să-l prindem să în punem cursă. capcane. În cursă. Vom pune și noi Și capcane. cum o să facem asta? Îi vom arăta noi tâlharului că nu poate lua ceva ce nu-i aparține. Acolo! Ne vom folosi de copacul acela. Îl voi ruga pe tunet mic să ne ajute. Ha? Priviți! Urme! Duc spre copacul acela. Bestia a urcat acolo, apoi a trecut din copac în copac. Copacul pare zgâriat de un grizzly. Continuați fără mine, prieteni. Eu trebuie să verific ceva. Uite-l! Acolo e grota. Grizzly! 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 Ești acolo? Bineînțeles că sunt aici. Cine este deșteptul care îmi pune o întrebare atât de stupidă tocmai iarna? Eu, Yakari. Yakari, prietene, cum ai putut să mă trezești? Eu trebuie să Îmi pare hibernez. rău că te-am deranjat, însă trebuie neapărat să-ți vorbesc. Bine, intră. Ca să fiu sincer, mi-e puțin rușine.
Nu cunosc niciun alt animal în această pădure care hibernează, în afară de mine, firește. Și mi-e cam somn. Întreabă-i pe puricii mei, dacă nu mă crezi. Bine, bine, te cred. Haide! Haide, mai Tunet tare! mic! Haide! Trage-l! Trage-l! Ajută-ne puțin! Ah! Ce e? Până aici e bine, dar cum urcăm până acolo? Tunet mic! Tunet mic, ne mai poți ajuta puțin? Haide! Așa! E bine, Tunet mic! Haide! Nu o lăsa mai moale! Trage! Ce e? Așa-ți trebuie dacă îl super pe Tunet mic. A, da? O să-i arăt eu lui. Tunet mic! Oh, nu! Urmele bestiei se sfârșesc aici. Tunet mic n-a fost capturat, a fugit încolo. Nu înțeleg de ce a ales să fugă pe dealuri și nu în tabără. Poate a vrut să ademenească bestia cât mai departe de noi. Sau poate că bestia nu i-a lăsat altă alegere. Tunet mic! În curând se va întuneca și suntem departe de tabără. Va trebui să revenim mâine. Da, dar mâine nu vom mai vedea urmele. Zăpada va acoperi totul. Pui de bizon are dreptate. În curând nu vom mai găsi drumul spre casă. E mai înțelept să ne întoarcem. Nu-ți face griji, Akari. Tunet mic știe cum să se apere. Se va întoarce. Voi vorbi cu înțelepții. Îl vom căuta cu toții mâine în zori. Ce spuneți dacă ne-am jucat șarpele zăpezii? Acum? Dar e întuneric. E o idee foarte bună. Capcanele noastre nu au prins încă nimic. Acum am înțeles. Voiai să asculți despre ce vorbesc. Nu poate fi un lynx sau un lup. N-ar putea duce un elan sau pe Tunet mic. Bestia asta e mult mai mare. Ar putea fi un grizzly. Nu prea cred. Urșii grizzly hibernează. Nu, așa ceva n-am mai întâlnit. Crezi că ar putea să fie altceva? Un Sasquatch, omul animal, gigantul legendar, poate. Însă nimeni nu poate demonstra că există cu adevărat. Tunet mic! Tunet mic! Tunet mic! Tunet mic! Tunet mic! Tunet mic! Nu, e prea târziu. Capcana noastră! Capcana noastră a funcționat! E un urs grizzly, știam eu. Să ne întoarcem în tabără să chemăm ajutoare. Mergeți voi! Eu rămân aici. Iacari, dă-mă jos de aici. Credeam că dormi. Cum de te afli aici? Păi, tu m-ai trezit. Iar când mă trezesc, îmi este foame. Am vrut să-mi potolesc foamea cu ceva, iar când să mă întorc, am dat peste capcana asta afurisită. Te cred. Știu că nu tu ești bestia. Da, și eu aș vrea să aflu cine e bestia aceasta, pentru că noaptea trecută a dat târcoale bârlogului meu. Ce? A lăsat urme? Da, sigur că da. Și am simțit în zonă și mirosul unui cal. E funia pe care o trăgea Tunet mic. A fost tăiată de o gheară. Nu-ți face griji. Cred că bestia n-a reușit să prindă căluțul tău. Ești sigur? Am simțit două mirosuri. Ambele duc spre munte. Vino, am să te ajut să prinzi bruta aceea.
Mirosul acesta este într-adevăr foarte ciudat. N-am mai întâlnit o creatură ca aceasta, sunt sigur. Ne apropiem. Tu ia-o într-acolo, Yakari. Eu o iau pe aici. Îl vom lua prin surprindere. Tunet mic! Îl atacă! Lasă-mi prietenul în pace! Salvează-te, Tunet mic! Oh, nu! Atenție, Grizzly! Yakari! Tunet mic, mi-am făcut griji. Mua! A rezistat toată noaptea, singur împotriva monstrului acela. E cel mai curajos dintre ponei. Dar nu știu ce fel de animal era acela. Cine poate cunoaște toate creaturile pământului, mamă? Multe bestii sunt născute din imaginația oamenilor, însă întotdeauna există un suflet bun și curajos care să le înfrângă. Așa!